Salutare YouTube, eu sunt Vlad și în continuare o să vă prezint un scurt tutorial despre funcția Attach Trailer to Vehicle. Ei bine, acest tutorial este făcut pentru NITR3X de pe forum.sam.ro. Bine, păi în primul rând, această funcție atașează trailerul de un vehicul și anume un tir. Bun. Ca să atașăm trailerul de tir, adică mai pe scurt remorca de tir, trebuie prima dată să fim, spre exemplu, într-un tir, să luăm niște coordonate X, Y, Z, la care sunteți voi, și să spawnăm pur și simplu o remorcă cu create vehicle, dacă nu mă înșel, și după aia vom face, spre exemplu, va fi funcția al static vehicle x, hai să zicem, ăsta e că e mașina 999 e tirul, ceea ce nu se poate, coordonatele x 000000. Bun, și aici vom pune, spre exemplu, un tir egal cu add static vehicle. Vom face un new cu tir de max players. Punem punct și virgulă la sfârșit. Bun. Încă un new cu remorcă, tot de max players. Bun. Acum, să zicem că playerul este într-un punct anumit, punctul X sau Z sau cum vreți voi. Bun, după ce vom fi în punctul X, îi se va spawna remorca, și anume remorcă egal cu create vehicle să zicem 998 e trailerul, X, doamne, 0.0, 0.0, 0.0. Ei bine, am uitat să pun astea. Bun, după ce vom avea aceste două chestii, vom face funcția attach trailer to vehicle. wiki.sam.com. și după cum cred că o să vedeți, da, exact cum credeam. Eu am greșit aici, trebuia să pun așa. Aici creați, doamne, aici aveți vehiculul dumneavoastră, și aici remorca, ID-ul remorcii, id remorcă, și aici vom pune attach trailer to vehicle, adică asta. Bun.
ID remorque, virgulă, coordonatele X, Y și Z. Și dacă vrem putem să nu, am greșit, mă gândeam eu la altceva. Deci cam așa putem să facem. Sunt două modalități. Eu vom arăta modalitatea pe care am folosit-o eu. Sper că v-a plăcut acest tutorial. Este un tutorial foarte simplu. Dacă v-a plăcut tutorialul, dați un subscribe la pagină pentru a urmări toate tutorialele mele. Și sper că te-am ajutat și te-am lămurit cu ce este de folos această funcție. Bun, cam atât. De subscribe nu mai spun. Toate cele bune și spor la toate ce faceți voi acolo. Hai, o seară faină!